Salutare! Mă numesc Corina, sunt trainer HIIT și am o experiență de 15 ani în bucătărie. Salut! Numele meu este Alex Trugari, sunt bucătar de 9 ani și sunt unul dintre trainerii HIIT alături de aceste două doamne superbe. Salut, sunt Alexandra, sunt trainer la școala HIIT și sunt foarte entuziasmată să fac parte din acest proiect. Eu am ales să fiu autodidact și vă spun și de ce. Eu când am făcut școala de bucătar, am stat în bancă, bucătarul ne-a dictat câteva rețete și cam asta a fost tot. De asta vreau să fac o schimbare pentru noile generații din România în care pur și simplu să învețe. Dacă eu am fost autodidact și am fost nevoit să-mi cumpăr cărți, să învăț de pe internet, vreau să le ofer lor o șansă. Sunt de acord cu Alex, dar cred că generația noastră de bucătari nu am avut șansa să avem o altfel de formare și neavând încotro am auto-învățat, ne-am ghidat după tutoriale, rețete de pe internet și alți mentori pe care i-am găsit online. Apoi în bucătărie am făcut tot ce am putut, inspirându-ne, cred că cel mai mult din internet, care am mai avut șansa să mai călătorim și să mergem în alte bucătării din alte țări, cred că am făcut-o, sau de câte ori am avut ocazia, am făcut acest lucru și între una și alta, cam ăștia suntem bucătarii generației noastre. Da, sincer, cred că în meseria noastră propriul studiu e cel mai important și pur și simplu ne uităm la niște rețete și încercăm să le introducem în meniul nostru, ne colaborăm între noi, cred că asta e cel mai important. Primul lucru care mi-a trecut prin cap după ce am făcut acest curs cu Global Swiss Learning a fost că dacă aș fi avut șansa la începutul carierei mele să am un astfel de curs și să am o astfel de bază de teorie, cred că drumul meu, cel puțin, nu știu dacă sunteți de acord, ar fi fost mult mai ușor și probabil că aș fi avansat în carieră mult mai repede. Absolut. Cred că economiseam vreo 5 ani. Cel puțin. Și probabil eram în alt loc în momentul de față. Da. Dar suntem pe drumul cel bun. Exact, chiar a fost o experiență și pentru noi când am luat de la zero și multe chestii pe care nu le-am știut. Când o iei de la protecția împotriva incendiilor, de la primul ajutor în bucătărie, chestii care pentru noi în România nu au fost bine prezentate. Nu bine prezentate, nu au fost deloc. Partea asta de teorie mie cumva mi-a confirmat că tehnica pe care o practicăm sau, nu știu, niște grade la un tip de cocțiune, că facem bine ceea ce facem sau că nu facem bine ceea ce facem sau că ai o certitudine și că știi ceva în teorie și acea teorie poți să o pui în practică și când o pui în practică de la prima încercare este așa, nu mai dibuiești, pentru că autodidacți, așa cum am fost, ne dădeam cu capul de 10 ori de un perete până când ne ieșea un tip de cocțiune sau până ne ieșea o tehnică. Dacă ai baza asta de teorie, cumva te duci la sigur. Și asta cred că, cel puțin pentru mine, a fost că mi-a confirmat în același timp și am și învățat, evident, că lucrurile se fac așa și ai acea certitudine și acea siguranță cu care cred că te duci cu mult mai multă încredere în tine mai departe. Da, total de acord. Cred că, în primul rând, pentru mine programul. Acum depinde. Când am început eu, aveam un program de la 7:30 dimineața la 12 noaptea. Pentru noile generații nu mai există asta. Acum bucătăria modernă se bazează mai mult pe oameni și ajută mai mult să crească, oferindu-le și mai mult timp liber. Pentru mine, cred că au fost compromisurile da. pe care le facem, le-am făcut și le facem. Nu m-am gândit că va fi un job atât de greu, sincer, dar în același timp foarte, foarte fain. Și cred că îți oferă multe satisfacții, da. Într-adevăr. Meseria de bucătar cred că se bazează cel mai mult pe pasiune și pe vocație. Dacă nu ai pasiune pentru bucătărie și nu-ți place ce faci, din punctul meu de vedere, nu ai cum să reziști, pentru că sunt extrem de multe ore și când intri în această meserie nu te gândești la numărul de ore sau la cât timp stai în picioare,
Pentru că, bineînțeles, ești și mai tânăr și mai rezistent și stai și cu nervii mai bine. Și apoi este ca un fel de microb care te prinde și rămâi acolo pentru că îți place, pentru că ai o satisfacție în fiecare zi, pentru că din mâinile tale iese o farfurie, pentru că ai niște oaspeți care pleacă acasă fericiți, care îți dau un feedback imediat, care te hrănește, care îți dă putere ca a doua zi la aceeași oră să mai duci încă 12-14 ore. Probabil că dacă am ști toate acestea lucruri înainte să începem, niciunul dintre noi și dintre toți bucătarii din lume nu s-ar băga în asta, dar asta e și partea faină până la urmă. Acum fiecare meserie are părți bune și și părți negative, într-adevăr, dar e o meserie care te împlinește și dacă îți place să faci asta, n-aș alege nimic altceva. Da. Niciodată. Niciodată nu știi când ești gata. Dar cred că se poate aplica inclusiv în orice domeniu până la urmă. În schimb, există, pe lângă dorință, cred că te întâlnești cu tot felul de challenge-uri. Ți se pun în față, nu știu, să faci un tip de cină sau un tip de mâncare pe care nu l-ai făcut niciodată sau să gătești pentru un grup cu un număr care nu l-ai gătit niciodată. Mi-aduc aminte primul meu catering de 1000 de persoane. Nici măcar nu știam cât timp trebuie să aloc și încet, încet te tot întâlnești cu situații care până la urmă le faci cu mai mult efort, cu mai puțin efort, dar întotdeauna cu mult sacrificiu și de acolo încolo știi că poți să faci și acel lucru. Pregătit nu ești. Presupun că dacă ai avea șansa să faci studii, să faci multă practică în restaurante de un nivel foarte înalt și când vii de acolo știi cumva că ești la un alt nivel, dar pașii sunt mici, de aceea și șef bucătar la sub 30 de ani, adică trebuie să fie extrem de talentat. E vorba de experiență, fără multă experiență nu prea poți să ajungi să organizezi o bucătărie, să gestionezi toate lucrurile care se întâmplă într-o bucătărie personal, adică nu e numai fizică munca, e și foarte mult psihic acolo și trebuie să stai bine și cu răbdarea și cu nervii și cu organizarea și cu multe altele. Da, dar fiind un domeniu într-o evoluție continuă și destul de dinamic, îți oferă posibilitatea să avansezi destul de rapid și nu neapărat te simți pregătit pentru asta, dar dacă ești pasionat și asta, faci următorul pas. Nu neapărat trebuie să fii tu pregătit, că te împinge domeniul de la spate, să spun așa. Eu cred că dacă ești destul de matur, poți să vorbezi din proprie experiență. Eu am simțit într-un loc că nu mai pot să cresc și pentru mine asta a însemnat că trebuie să urc la următorul nivel și probabil să schimb locația cu o locație mai bună sau pentru mine asta a însemnat că da, aș vrea ceva mai mult de la mine, dar greu, adică să-ți dai seama de acest lucru destul de greu. Eu cred că se naște. Nu, eu cred că așa te naști cu talentul. Nu se naște și se Da, bucește. e ca în sport. Cred că ai nevoie și o doză de talent, dar cred că trebuie și multă muncă în spate. Palatul este un organ care se dezvoltă continuu și cu cât experimentăm mai mult, cu cât gustăm mai mult, cu atâta o să avem gusturi, o să descoperim gusturi mai complexe, dar eu cred că e ca și în sport, trebuie și multă muncă în spate. Fără muncă nu faci nimic, din păcate. Nu știu, eu cred că dacă n-ai talent, nu ai cum să intri în domeniul ăsta. Nu ai. Pentru mine a fost o atracție instantă asupra mâncării, asupra gastronomiei de mică și eu cred că fără talent nu aș fi putut să ajung aici și, nu știu, eu cred că te naști cu chestia asta, la fel în orice domeniu. Da, cred că eu ești zic, bun. scuze-mă. Te rog. Zic că ca și în fotbal te naști talent, dar mor speranță dacă nu muncești. Nu știu, cu fotbalul, da. Știți povestea aia adică dacă dai o rețetă cu toți pașii, cu gramaje exacte, aceleași ingrediente și le pui la 10 persoane diferite în față, diferit. Bucătari sau ce vreți voi, fiecare, adică 10 rețete o să iasă diferit, una față de alta. Nu au cum să iasă la fel. Și acolo cred că e vorba despre
taciul pe care fiecare îl pune, felul în care mesteci în ceapă, nu știu ce să zic. Da. E ceva care le face diferite. Și la gust, și la textură, și la aspect, și la absolut orice. Acolo, cu talentul tău, cred că personalizezi un meniu sau un dish sau orice. Echilibrul trebuie să fie perfect. Între creativitate și disciplină. Nu poți nici fără una, nici fără cealaltă. Cred că au aceeași importanță, nu? Absolut. Eu tind mai mult spre disciplină, sincer. Din experiențele mele, acum pentru fiecare e o opinie diferită, dar din experiențele mele, la început am fost setat pe creativitate. Am intrat în bucătărie, wow, ce frumos, creativitate, fără limite, poți să faci ce vrei. Dar partea de disciplină a venit după și fără partea de disciplină nu poți să ai creativitate, că dacă nu ești bine organizat și nu ești disciplinat la locul de muncă, degeaba. Da. Și eu ajung la această concluzie după 10 ani de experiență. Este la fel de important, disciplina e absolut obligatorie, dar dacă nu ești și creativ, cred că nu poți să fii mai mult în bucătărie sau nu poți să depășești limitele, pentru că e vorba despre creativitate acolo, farfurii, estetica e importantă, cum combini elementele din farfurie, una cu alta, merg mână în mână, nu poți nici fără una, nici fără alta, de disciplină îți dai seama după câțiva ani de experiență. Mai ales acum că estetica e 50% într-un dish. Da, zice că mănânci cu ochii prima dată și cred că nu e greșit spus că prima impresie contează. Estetica contează. Pentru mine ar fi disciplina. Asemenea, disciplina. Eu nu mă pot hotărâ. Tu ești pe partea de creativitate. Nu mă pot hotărâ pentru că sunt la fel de importante. Una fără alta nu merge și atunci dacă aș zice una, cred că aș anula-o pe cealaltă. Nu mi se pare, sunt două criterii importante. Un loc unde poți să înveți. Asta te face să fii un bucătar din ce în ce mai bun și remunerarea vine pe parcurs. Eu niciodată nu am ales recompensele bănești în detrimentul experiențelor profesionale și voința de a crește cât mai mult, pentru că o să vină pe parcurs toate. Dacă faci ceva bine, până la urmă tot o să fii remarcat și o să fii recompensat din punct de vedere financiar. Deci nu cred că asta e ceva ce ar trebui luat în considerare, mai ales de tinerii care intră în bucătărie. Ar trebui să acumuleze cât mai multe experiențe, să învețe cât mai mult, pentru că așa am făcut și noi. Sunt mulți care merg și muncesc pe gratis 3 luni la restaurante cu stele Michelin ca să învețe sau fac stajuri mai mult timp. Da, am făcut și noi asta. Am muncit mult pe gratis. Nu știu dacă voi, dar ați avut ocazia, dar eu inclusiv o luna de zile care aveam concediu pe an, foloseam ca să merg la alte restaurante din alte țări și să muncesc acolo pe gratis 6 zile din 7, de dimineață până seara. Și toată această pasiune și acest sacrificiu pe care l-am făcut, cred că a fost ceea ce m-a ajutat cel mai mult și a fost momentele în care am învățat cel mai mult, pentru că dacă mergi să lucrezi pe gratis într-un loc și nu ai niciun interes economic, acolo cumva absorbi foarte multă informație, ai foarte mult interes, nu-ți scapă niciun detaliu, vrei să prinzi absolut tot, nu vrei să scapi nici o tehnică din ce se întâmplă în jurul tău, ești curios, te bași peste tot, întrebi orice, înveți într-o lună, probabil cât nu înveți într-un loc de muncă într-o jumătate de an sau mai mult, dacă pot să zic. Dar totuși mie mi se pare că întrebarea asta este o întrebare capcană. Pentru că nu o să neg că și partea economică este foarte importantă. Eu mă uit și la partea economică, dar probabil că acum, cu vârsta și cu experiența, acum 15 ani sau 20 de ani, era un pic mai curajoasă. E nevoie și de confortul economic, cu siguranță, ca să poți să ai o minte limpede, să fii mulțumit, să fii recompensat. Recompensa este la fel de importantă și dacă tu te simți recompensat, te simți și valorat și asta cu siguranță te ajută să faci mai multe chestii și mai bune în bucătărie. Nu urmări niciodată banii. Din punctul meu de vedere, caută să ai cât mai multe experiențe, să înveți cât mai mult, acumulezi cât mai multă informație, după care poți să ajungi într-o funcție de conducere și o să ai și parte de mai mulți bani. Trebuie să acumuleze cât de multă experiență, atât în mai multe restaurante sau să lucreze cu mai mulți bucătari sau studiu
propriu, personal, dar cel mai important e să lucreze cât de mult și să acumuleze foarte, foarte multă experiență și să-și dedice destul de mult timp acestui job. Cred că asta e cel mai important la început de drum. Eu i-ar sfătui să facă exact ce n-am făcut noi. Să se educe Exact. și să se formeze și să investească foarte mult în partea de educație și de formare, care, bineînțeles, că conține și practică foarte mult în bucătărie, dar este la fel de importantă și partea de teorie. Dacă nu știi siguranța alimentară, dacă nu știi HCCP, dacă nu știi nutriție, dacă nu știi să faci food cost, dacă nu știi toate lucrurile astea, nu faci altceva decât să îți prelungești practica și experiența și să muncești de 10 ori mai mult ca să ai același rezultat. Deci sfatul meu este exact ce n-am avut noi șansă, să se formeze și să se educe cât mai mult posibil. Mulțumim că ne-ați urmărit, vă salutăm, suntem în spațiu în care vom avea bucătăria pentru practica de la HIT și vă așteptăm să treceți pe la noi în vizită sau în practică, cum vă place. Da, așteptăm cu drag studenții, așteptăm să gătăm spațiu, să dăm drumul efectiv, să gătim în acest spațiu. Cred că o să fie superb, puțin spus, mai ales că avem și terasa asta mare aici, și soare, și lumină, și colegi dornici să vă învețe. Este doar o chestiune de timp până ne vom vedea. Mulțumim! Mă bucur să vă văd că nu reușim să ne vedem foarte des. Lucrăm foarte mult, dar pentru viitorii studenți cred că va fi un hub. Da, foarte important. Și nu doar pentru studenți. Cred că va fi și pentru bucătăria clujană și locală. Absolut. Cred că va fi un centru de inovație, ca să spun așa, și de cunoaștere, în care putem să ne adunăm, să ne cunoaștem mai bine colegii din Horeca, să facem ateliere de gătit. Chiar vă așteptăm cu drag oricând. Mulțumim!